Asociația Bastonul Alb a fost înființată în 2015 de către 9 membri fondatori, nevăzători. Prin această asociație ne dorim să promovăm persoanele cu dizabilități, să-i ajutăm în integrarea lor în societate, să le găsim locuri de muncă, să-i ajutăm să se școlarizeze. Prin acest proiect, Asociația Bastonul Alb își dorește să atingă mai multe obiective. Unul este de schimbarea mentalității oamenilor cu privire la persoanele cu dizabilități vizuale, să înțeleagă că nevăzătorii au potențial și au dorința de a se adapta. Totul este să fie acceptați. Este un muzeu senzorial care va fi 100% pentru întuneric. Va avea o parte de interior, de apartament, așa cum trăim noi în casa noastră, și o experiență în exterior, adică ceea ce facem noi în afara casei. Mergem pe stradă, mergem la o plimbare poate prin pădure, ne dăm și cu barca, mergem la cumpărături, traversăm strada, o stradă cu siguranță destul de aglomerată, la fel cum întâlnim în viața de zi cu zi, vrem să traversăm strada. Apoi o să ne întoarcem acasă cu cumpărăturile, să vedem unde le putem plasa. Varianta de apartament va fi sub forma unei escape room, ca într-un final să vedem dacă găsim becul să se aprindă lumina. Consider că în momentul în care treci o experiență pe pielea ta, atunci abia poți să înveți cu adevărat mai multe și poți să te uiți dintr-un alt unghi la respectiva experiență. Asta ne propunem și noi să facem cu activitatea de conștientizare. Beneficiarii sunt, pe de o parte, nevăzătorii care vor avea, așa cum spuneam, posibilitatea de a se integra pe piața muncii, dar pe de altă parte, studenții din facultățile de psihologie, de psihopedagogie specială, de asistență socială, aceia care vor avea ocazia să se orienteze profesional către domeniul acesta al dizabilității și pentru care muzeul va reprezenta un loc în care să efectueze stagii de practică, de specialitate. Muzeul credem și sperăm că va fi o experiență interesantă pentru orice turist care vrea să petreacă un moment plăcut atunci când vizitează orașul. Va fi o experiență senzorială, ceva în care îi vom implica personal pe oamenii care vor intra în muzeu. Sigur că ne adresăm apoi și aparținătorilor persoanelor cu dizabilități sau asistenților sociali, oameni care au de-a face mai mult sau mai puțin cu persoanele cu dizabilități. Un nevăzător sau văzător este un membru obișnuit al societății. Vom avea nevoie, sigur, de sprijinul autorităților, de parteneriate cu organisme sau cu companii care au de-a face cu economia socială, pentru că aici vrem să ne îndreptăm, cu oameni care au această responsabilitate socială între sarcinile lor. M-am simțit, lucruri care l-am simțit și în baie, că mai degrabă mi-a fost teamă de oameni și de a, nu știu, de găsi și de a-i le distinge gabaritul și să nu le bag una în nas sau în ochi sau... Raluca, ce culoare are peretele? Albastru. M-aș adresa tuturor categoriilor de public cu activități și programe diferențiate și ar conta mult perseverența și inovarea permanentă. Pentru că dacă ai un public, ai vizitatori care îți vin odată în muzeu, cumva trebuie să facem așa fel încât ei să vină și a doua oară și a treia oară și de fiecare dată să găsească altceva. Pentru că mult mai bine înțelegi problemele reale experimentând tu, fiind pus în acea situație. Cea mai importantă e perseverența. Asta chiar poate să ducă la un succes în ideea în care cât mai mulți au parte de a experimenta și de a-și da seama, uite, oameni care nu văd sau nu văd foarte bine sunt foarte mulți printre noi și uite cu ce se confruntă zi de zi.